Municipalitatea anunță înființarea de 5 noi creșe și alte 2 grădinițe. Acestea urmează să fie construite din fonduri alocate de Ministerul Dezvoltării Regionale, dar și de la bugetul local. S-au semnat deja procedurile de atribuire a contractelor de lucrări. Creșele vor fi construite în zona 9 Mai, strada Ciocârlău, zona Debarcader și în cartierul Griviței. Noile grădinițe vor fi amplasate în Debarcader și Narciselor, acolo unde se construiesc locuințele sociale și blocurile ANL. Alte 3 creșe urmează să fie extinse. Este vorba de grădinița Vis de Copil, Lumea Copiilor și grădinița Constantin Brâncuș. În această perioadă se vor efectua și lucrări de reparații la peste 30 de unități de învățământ preșcolar. Se va lucra și la refacerea șarpantelor și se vor monta grupuri sanitare noi.